Astăzi este duminică, 1 septembrie 2013 și mă aflu în localitatea Teiș, din județul Dâmbovița, la sediul Columbodromului Internațional Honest Race, unde am plăcerea să stau de vorbă cu unul dintre câștigătorii finalei de astăzi. Este vorba despre domnul Mihai Rădulescu din Ile Caragiale, da? Dacă nu greșesc. Domnul Rădulescu, citesc pe fața dumneavoastră un zâmbet mascat așa, de fericire, de satisfacție, pentru că sunteți câștigătorul locului 2 în marea finală de astăzi, de la Râmnița, dacă nu greșesc, Republica Moldova. Râmnița. Câți kilometri? Am înțeles, 420. 430, parcă, din câte știu 430, eu. 430, da. Undeva acolo. Ce ne puteți spune? Sunteți fericit? Vă întoarceți bucuros astăzi acasă? Bineînțeles, cum să nu. Ce ne puteți spune despre reușita de astăzi? Ce să fie? A fost un zbor, mă rog. Greu, totuși, că porumbei vin obosiți. Puțin mai întinși, da? Și noi astăzi am avut etapă la Tulcea. Tot așa, nu știu ce s-a întâmplat, porumbei au venit foarte întinși. Rest, ce să vă spun? Sunt bucuros. La o secundă după locul 1. Se putea să vă duceți acasă și cu... A trecut glonțul pe la ureche, dar mai e și noroc. Mai e și noroc. Mai e și după sufletul omului. Câți au venit în primul stăl? 10, am înțeles, n-am fost atent. Da. Da, 10 porumbei și... Și a intrat al doilea, al dumneavoastră. Al doilea, da. Bun, e bine totuși. În finală câți ați avut? Cât ați angajat? Un singur. 3 porumbei am angajat. 3 ați angajat, unul... Și am avut unul în finală și... Ați pariat pe el? Vă așteptați să vină? Sincer, nu. N-ați pariat, nu? Nu. Asta am venit târziu, am venit exact cu 5 minute înainte de a sosi. Da, să sosi porumbei, primul nu? Primul stol, da. Anul ăsta pe Columbodrome cum stați? Știu că parcă ați mai angajat pe... Da, am băgat porumbei la majoritatea Columbodroamelor. Vâlcea, Corabia, Balcanic Fair Play, Honest aici, Aripi de Curcubeu și în Republica Moldova la Fauna Orhei. Și acolo, din câte știu, dacă nu greșesc, ați obținut acolo, am băgat 3 porumbei, am avut unul în finală la 550 de kilometri, am obținut locul 8. Bun, felicitări. Mulțumesc. Felicitări. Pentru 2014, ce proiecte v-ați făcut pe Columbodrome? Știu că sunteți și ați rămas în continuare. Sunt jucător un zburător de Columbodrome. Din 2008 am început să joc pe Columbodrome. La modul cât se poate de serios, am nu? Am 5 ani, nu sunt nici printre cei mai vechi, dar nici printre cei noi. Columbodromele, după cum vedeți, în România a luat amploare. Într-adevăr. Lumea a ajuns la concluzia că la Columbodrom toți porumbei, deci se elimină discuțiile veșnice, intră pe acolo sau pe acolo, la Columbodrom toți se aduc, au aceleași condiții, au parte de același tratament în mod egal, se lansează dintr-un loc și vin toți în același loc. După părerea mea, Columbodromele, mă rog, e o chestie frumoasă pentru columbofide, unde și fiecare să-și taleze așa porumbei, să zic, ce crește fiecare acasă. Ce are mai bună acasă, nu? Toată lumea bagă, vă dați seama, dacă plătești pentru ei, ba să câștigi, nu? Deci toată lumea se străduiește să bage ce are mai bun. V-ați format în acest sens acasă câteva perechi specializate numai pentru angajările pe Columbodrome? Da. Am avut oportunitatea să merg acum vreo... Deci 2009, 2010, 2011 cu Bibi Ștefănescu de la Balcanic Fair Play, cam până toată Europa strângeam porumbei pentru Columbodrome și de acolo am văzut cam cum stau lucrurile și am mai importat niște porumbei. Stați bine? Mă rog, da. Și am avut ani și buni și... Da. Eu zic că îți trebuie și puțin noroc. Vă trebuie și puțin noroc, nu? Fără noroc eu zic că nu. Poți să, ba, când e să nu fie, nu este nicio. Poți să te dai și în cap și în fund, da. Deci îți trebuie și puțin noroc și... Și material de calitate, da, totuși, da. Automat. Deci fără material de calitate nu se poate. Da. N-are cum să iasă, n-are. Dar... Una peste alta e bine, nu? Cel puțin astăzi a ieșit bine, nu? A ieșit cum trebuie, nu? Astăzi, da. Da. Vă mulțumesc mult, foarte mult, domnul Rădulescu. Vă felicit sincer încă o dată. Mulțumesc. Atât pentru rezultatul de astăzi, cât și pentru cele obținute până în prezent și vă doresc în continuare multă baftă și mult succes. Și eu pe această cale doresc tuturor columbofidelor care bagă la Columbodrome să insiste că
Perseveranța e, perseveranța e o armă bună, nu? E bună, da, da. Acum, vedeți, unii câștigă, alții pierd. Unii plec supărați, într-adevăr. Da. Plecă supărați, da. Nu e nimeni care să zici că, cel puțin la nivel de România, ce am observat eu așa, să avem un nume care domină. Deci șansa este pentru toată lumea. Și câștigătorii an de an s-au rotit, nu? Da, deci au fost câștigătorii care unii, într-adevăr, s-au evidențiat puțin mai față de restul, dar de regulă roata e rotundă. Se învârte și... Se învârte, da. Șansele sunt egale pentru toți. Sunt pentru toată lumea, da. Vă mulțumesc încă o dată, domnul Rădulescu, și baftă în continuare, vă doresc. Mulțumesc și eu. Cu stimă, toate cele bune. Numai bine, mulțumesc.